Noi, cei din Biserica Glorie, am avut astăzi o zi specială și ne-am întâlnit la rugăciune în seara aceasta. Și am făcut o rugăciune specială pentru voi. Am zis să facem ce putem și l-am făcut din toată inima. Și ne-am rugat cu credință. Apoi am venit aici. Alături de mine sunt lângă 4 frați din conducerea bisericii. Sunt frați și surori pe care am văzut în sală și la balcon. Am adus și fanfara. Am zis că prezența noastră, cuvintele de mângâiere, cântările de fanfară, vă vor ajuta puțin. Vă vor mângâia puțin. Dar acela care poate să mângâie cu adevărat, acela care vă poate ajuta să treceți biruitor prin aceste momente, acela care vă poate vindeca rana din suflet, este Părintele Mângâierilor. Dumnezeul care ne-a creat și ne iubește cu o iubire veșnică. Domnul care ne-a mântuit și ne-a spus că prin Duhul Său cel Sfânt, numit și Mângâitorul, va fi cu noi și va fi în noi până la sfârșitul veacului. În ultima săptămână, comunitatea neoprotestantă din Arad a fost greu încercată de 2 ori, sau cel puțin de 2 ori. În urmă cu 8 zile, păstorul Doru Popa, la numai câteva ceasuri după ce a predicat Evanghelia, a murit în urma unui infarct devastator, au spus doctorii. Înainte ca păstorul Doru Popa să fie înmormântat, o altă veste tristă. Mezinul familiei, Lador Vasile, a murit într-un accident în Italia. Din nou am fost șocați și îndurerați. Din nou am plâns în inimile noastre și ne-am pus o mulțime de întrebări. În seara aceasta plângem împreună cu voi și ne rugăm pentru mângâierea voastră. Familia mea a trecut pe unde treceți voi. Și poate că vă înțelege mai bine decât vă înțeleg alții. Din când în când mi-aduc aminte de decembrie 90. Sora mea, Mariana, a murit la Chicago într-un accident la 24 de ani, la numai 3 luni după ziua căsătoriei. Nimeni de pe pământ n-a fost în stare să descrie durerea părinților mei și a noastră tuturor. Și mi-aduc aminte că în septembrie 90, fiind în Statele Unite în vizită, m-am dus și în Canada. Și acolo am avut o lucrare din partea Domnului, așa cu subiect și predicat foarte clar, că Domnul va duce acasă un suflet din familia mea. Și primul gând a fost, oare e vorba de soția mea, de copilașii mei? A fost vorba de o soră de-a mea pe care am iubit-o și am prețuit-o foarte, foarte mult. Dumnezeu ne-a anunțat mai dinainte ce urmează să se întâmple. Asta înseamnă că El controlează toate lucrurile. Și vreau să vă spun că în timp Domnul ne-a mângâiat și am mângâiat-o inclusiv pe mama căreia i-a fost cel mai greu. De 2 ori, comunitatea neoprotestantă a fost greu încercată în doar câteva zile. Și revin la păstorul Doru Popa, care a trăit 59 de ani. Iosif Lador, 25 de ani. Nici unul, nici celălalt n-au suferit pe pat și nu ne-am așteptat să plece. Sunt unii care sunt așa de bolnavi încât îi aștept să plece, să facă marele pas în veșnicie. Dar în cele 2 situații nu era vorba de așa ceva și noi nu ne-am gândit că s-ar putea întâmpla așa ceva. Primul se apropia de anii bătrâneții, despre care Biblia spune sunt zilele cele rele, în care omul nu găsește nicio plăcere.
cel de-al doilea, respectiv Bobby Lador, 25 de ani în plină tinerețe. Suntem îndurerați și alături de cei care sunt în suferință. Dar în același timp, având în vedere realitatea care doare, ar trebui să învățăm bine o lecție și să nu uităm niciodată. Oricare ar fi vârsta pe care o avem, oricât suntem de sănătoși și de optimiști, să ne oprim o clipă în această seară de durere și să dăm dreptate cuvântului lui Dumnezeu care zice: tinerețea și zorile vieții sunt trecătoare. Tinerețea este trecătoare. Dar în cazul acesta, Iosif a trecut mai repede decât propria tinerețe. Nu și-a terminat de trăit anii tinereții și a plecat. Tinerii care mă ascultă, cât și noi toți, indiferent ce vârstă am avea, să dăm dreptate cuvântului lui Dumnezeu. Viața trece iute și noi zburăm. Și cel mai înțelept om al tuturor vremurilor zice: adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale. Adu-ți aminte de Dumnezeu înainte ca să vină anii bătrâneții. Pentru că nu toți oamenii care se nasc pe această planetă, numită tot mai des și tot mai insistent planeta morții, ajung anii bătrâneții. Iosif Lador nu i-a ajuns. Coboară în țărână la 25 de ani. Adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale. Și apoi mai spune înțeleptul: adu-ți aminte de făcătorul tău înainte ca să vină moartea. Înainte ca să pleci din lumea aceasta. Pentru că dincolo nu mai poți face nimic pentru sufletul tău. Aici este locul în care omul trebuie să-și aducă aminte de Dumnezeu. Ce înseamnă să-ți aduci aminte de Dumnezeu? În contextul acesta înseamnă să te întorci la Dumnezeu cu credință. Să te împaci cu Dumnezeu prin Domnul Iisus Hristos. Să obții iertarea păcatelor. Să capeți viața veșnică din mâna Domnului Iisus Hristos. Adu-ți aminte de făcătorul tău în zilele tinereții tale. Înainte ca să vină zilele cele rele. Anii în care vei zice nu găsesc nicio plăcere. Tinere care mă asculți în seara aceasta, inima ta plânge și inima mea este plină de durere. Sunt părinte, așa se copii, și când aud că moare un copil, încerc să-l înțeleg pe părintele care rămâne. Goethe spunea că cea mai mare durere pentru un om este atunci când își duce copilul la groapă. Și nu cred că există vreo durere mai mare pentru un părinte ca atunci când își înmormântează copilul. Dar vă aduc aminte, frate Vasile, sora Nuța, de ceea ce spunea dreptul Iov, un om pe care Dumnezeu l-a apreciat. Într-o zi i-a murit toți cei 10 copii. Vouă va muri unul și v-au rămas 8. Și chiar dacă i-au murit toți 10 copii, acest om credincios de durere și-a sfâșiat mantaua și-a tuns capul, dar s-a închinat înaintea lui Dumnezeu și a zis: Domnul a dat, Domnul a luat, numele Domnului să fie binecuvântat. Iov era om, carne și sânge, ca mine și ca voi. A simțit o durere mare în sufletul lui. Și de aceea și-a sfâșiat mantaua. Și-a sfâșiat hainele.
Și atunci capul s-a exteriorizat în felul acesta și a comunicat durerea imensă din suflet. Dar și-a adunat puterile, s-a închinat înaintea Creatorului, a recunoscut suveranitatea lui Dumnezeu și a zis: Dumnezeu a dat, Dumnezeu a luat. Ne bucurăm când Dumnezeu ne dă. Ne doare când Dumnezeu ia. Dar El este stăpân, este suveran, face ce vrea și ca oameni credincioși trebuie să ne închinăm înaintea Lui, să-i aprobăm planul, să-i cerem ajutorul și să rugăm să rămână cu noi. Bobby a plecat pe drumul pe care merge toată lumea. A plecat de vreme, spunem noi ca oameni. Drumul acesta este o cale cu sens unic. Când lui David i-a murit copilul pe care l-a născut Batșeba, a spus: eu la el mă voi duce. El la mine nu se mai întoarce niciodată. Drumul care leagă lumea materială de lumea spirituală, pământul de cer, este o cale cu sens unic. Și toți ne ducem pe calea aceasta. Cei de acolo nu se mai întorc aici. Dar noi ca și oameni credincioși, știm și credem că ne vom duce la cei dragi, îi vom revedea și nu ne vom mai despărți de ei niciodată. Lui Iosif nu-i mai spun nimic. Vouă vă spun. Dumneavoastră celor vii mă adresez. Și înainte ca să-mi închei mesajul, pun câteva întrebări. Îi întreb pe cei tineri în primul rând. V-ați adus aminte de Creatorul vostru? Știu cum este tinerețea pentru că am fost tânăr. Vă înțeleg trăirile sufletești, energia pe care o aveți și preocupările pe care le aveți. Dar din alergarea vieții, opriți-vă un pic. Priviți la sicriul care este în mijlocul nostru. Gândiți-vă că Iosif a trăit 25 de ani și vi s-ar putea întâmpla și vouă. Și dacă vi s-ar întâmpla, vă întreb, sunteți pregătiți să vă întâlniți cu Dumnezeu? Sunteți gata pentru marele pas în veșnicie? Aveți un loc pregătit în casa aceea cu multe locașuri pe care Domnul Iisus o pregătește pentru cei mântuiți?